Steaua București, hockey pe gheață, campionatul național, CSM Galați, Steaua București, 18:30, patinoarul Dunărea, Galați, YouTube, CSM Galați, înainte Steaua, sursa, Steaua București. Steaua București, polo pe apă, Superliga Națională, etapa a 6-a, CSM Oradea, Steaua București, bazinul Ion Alexandrescu, Oradea, ora 19:30, TVR Sport, Forța Steaua, sursa, Steaua București. Steaua București, volei, dăm totul pentru victorie în derby. A mai rămas o zi până la derbiul cu Dinamo din etapa a 7-a a diviziei A1. În acest sezon, roșii-albaștri au obținut doar victorii de 3 puncte pe teren propriu și vor să mențină trendul și mâine seară, în jocul care va începe la ora 18, conduși din teren de capitanul Murilo Radke, jucătorii Stelei pregătesc meciul în cele mai mici detalii și sunt gata să le ofere fanilor o victorie mare în fața campioanei și rivalei din Ștefan cel Mare. Vino și tu să susții Steaua din tribune și poți câștiga premii interesante. Toți spectatorii care își vor achiziționa bilete online la jocul de sâmbătă vor participa la o tombolă. 10 dintre suporteri care își cumpără biletele online vor primi prin tragere la sorți câte 2 vouchere de la partenerul nostru Cartofiserie. Bilete pentru meciul Steaua Dinamo de sâmbătă 29 noiembrie, ora 18, se pot achiziționa online accesând linkul iabilet.ro. Pentru a participa la tombolă trebuie să achiziționezi bilete online și să le trimiți la adresa concurs@csasteaua.ro. Forța Steaua, sursa Steaua București. Steaua București fotbal, meciuri în cupă și în campionat pentru formațiile Academiei Steaua. La finalul acestei săptămâni, echipele din cadrul Academiei Steaua București vor evolua după următorul program: Cupa de Tineret, Grupa B Est, etapa a doua, duminică 30 noiembrie, ora 12, Complex Sportiv Steaua, Steaua București, SC, FC, FCSB SA. Cupa Elitelor U17, Grupa B Est, etapa a doua, duminică 30 noiembrie, ora 14, Complex Sportiv Steaua, Steaua București, SC, FC, FCSB SA. Cupa Elitelor U16, seria 3, Grupa A, etapa a doua, sâmbătă 29 noiembrie, ora 12, baza sportivă Viitorul Argeș, duminică Albota, ACS Campionii FC Argeș, Steaua București. Cupa Elitelor U15, seria 3, Grupa A, etapa a doua, sâmbătă 29 noiembrie, ora 14, baza sportivă Argeș, duminică Albota, ACS Campionii FC Argeș, Steaua București. Liga Elitelor U14, seria 6, etapa 17, duminică 30 noiembrie, ora 9, BDI Sport Arena, Dobroiești, ACS Juniorul 2014, Steaua București. Liga Elitelor U13, seria 6, etapa 17, duminică 30 noiembrie, ora 10:30, BDI Sport Arena, Dobroiești, ACS Juniorul 2014, Steaua București. Campionatul Național Feminin U15, seria a doua, etapa 9, sâmbătă 29 noiembrie, ora 14, Complex Sportiv Steaua București.
ACS Sport Team. Succes tuturor! Sursa Steaua București. Istoria stelistă. Pe 27 noiembrie 1991, Steaua București întâlnea Genoa CFC în turul al treilea al Cupei UEFA, în fața peste 20.000 de spectatori prezenți pe stadionul din Ghencea. Militarii nu au reușit să obțină un rezultat pozitiv împotriva italienilor, deși au ratat ocazii importante. Genoa s-a impus cu 1-0 după golul marcat de Thomas Shukravi, o mai veche cunoștință, în minutul 21. Steaua, Stângaciu, Cristescu, Bucur, Mirea, Ungureanu, Minea, Stan, Panduru, Gâlcă, Dorinel Munteanu, Ilie Dumitrescu, Popa, Vlădoiu, antrenor Emeric Ienei. Genoa, Berti, Caricola, Colvati, Branco, Torrente, Bortolazzi, Routolo, Bianchi, Ernio, Onorati, Aguilera și Shukravi. Antrenor Osvaldo Bagnoli. Sursa Istoria stelistă. Istoria stelistă. Pe 28 noiembrie 1967, la Vatra Dornei s-a născut Toni Ionel Sedecaru. A început fotbalul la Minerul Vatra Dornei, de unde a ajuns la Jiul Petroșani. A fost transferat la Steaua în 1990 de la Jiul Petroșani și a evoluat 2 sezoane, fiind un fotbalist extrem de muncitor. A evoluat atât ca fundaș dreapta cât și ca mijlocaș dreapta, de mai multe ori făcând schimb de post. În timpul meciului cu Dan Petrescu a cucerit cu Steaua un singur trofeu, Cupa României, în 1992. Pe această cale îi urăm un călduros la mulți ani. Sursa Istoria stelistă. Istoria stelistă. La mulți ani Leonard Nemțanu, fostul fundaș și mijlocaș al Stelei, a împlinit vârsta de 52 de ani. Acesta a evoluat pentru Militari în sezonul 1996-1997, bifuind și 3 prezențe în grupele Ligii Campionilor. În campionat a marcat un gol chiar pe Giulești împotriva Rapidului. Sursa Istoria stelistă. Fidelis Steaua. CSA Steaua București pare un club tratat ca un bătrân uitat într-un azil. MAPN și conducerea clubului militar nu sunt dispuși să-i ofere condiții ca să trăiască cu adevărat, pentru că necesita efort, dar nici nu-l pot lăsa să dispară și am impresia că această mentalitate este prezentă în întreg clubul, indiferent de disciplina sportivă, însă în special la secția de fotbal. Sursa Fidelis Steaua. AS47. Am fost să vorbim despre Steaua cu domnul ministru și cu Bachide, Piții, Tudorel Stoica, Iordănescu sunt prietenii mei și eu văd cum suferă că Steaua joacă cu Dumbrăvița și cu nu știu cine, adică Corvinul a putut să joace în cupele europene, în Cupa UEFA și Steaua nu poate să promoveze. Dacă i-a dat UEFA voie să joace în România, de ce Steaua nu are voie să promoveze? Întrebați, armata ei bugetează, ei hotărăsc, ei dețin brandul Steaua, dar e o rușine. Steaua, care e singura echipă care a câștigat Cupa Campionilor Europeni, nu o să o mai câștige nimeni Cupa în 10.000 de ani. Să nu-i dai voie să promoveze, problema e la MAPN. Păi noi, când am fost cu investitori turci, cei care dețin cele mai mari firme de energie și pe transporturi și au toate malurile din Istanbul. Am întrebat cum facem asocierea, dumneavoastră puteți să obțineți cât vreți, 40, 50, noi 50, am fost cu Neapuiu,
ultimul ministru pe care a fost pus de la PSD, Angel Târvăr. Dânsul era cu domnul Bachide. Am făcut documente prin juriști de la ligă și a rămas că ne dau un răspuns. La început am spus: domne, de ce brandul Steaua face 20 de milioane de euro? Nu știu cât puneți dumneavoastră brandul, dar noi nu vrem să cumpărăm brandul, noi vrem să facem o echipă competitivă, au spus turcii. Era vorba de o asociere pe acțiuni. Turcii au zis, deși eram cu Neapuiu Iordănescu, cu Tâlvăr și cu Bachide, și au zis: cât vreți dumneavoastră, domnule ministru, dați câte acțiuni vreți, să facem o societate comercială de acțiuni, să facem o echipă competitivă pentru Divizia 1 și pentru cupele europene, și n-au mai dat niciun răspuns. S-au dat la fund 2 luni și jumătate, 3 luni de zile și oamenii, păi îți dai seama, mă tot întrebau pe mine, eu îl întrebam pe Neapuiu, a fost vreun rezultat? A mai sunat domnul Bachide, n-a mai răspuns la telefon, am fost la ministru în birou și ei n-au revenit cu niciun răspuns. Au zis: domne, să vedem, nu știu ce, veți primi un răspuns, și nu a mai dat niciun răspuns de atunci și până acum, din mai. Unul dintre investitori e sponsor oficial la Galatasaray și 2 dintre ei au investit în energie, spre exemplu Pacific Holding, oameni foarte puternici financiari care nu veneau cu gândul să rămână în Liga 2. Noi i-am întâlnit înainte și cu Iovan, și cu Tudorel, și cu Bumbescu și au zis: noi vrem să lucrăm cu ei, cu oamenii care au făcut glorie, ei știu cel mai bine. De atunci, turcii au mai întrebat mereu, am încercat să dau de Bachide, Tâlvăr, dar nici nu au mai răspuns la telefon. Oamenii, știind cine a fost Steaua, brandul, voiau să facă ceva cu adevărat, puteau fi 10 acționari, 15, oricâți trebuiau ca fiecare să își plătească partea lui la finanțare și la câștig, fiecare avea partea lui. Practic erau dispuși să investească și să facă un proiect cu un buget stabil cu care să joace în cupele europene, nu să joace cu Dumbrăvița. Asta e o rușine pentru Steaua și în primul rând pentru ministrul apărării, care nu are puțin respect pentru legendele astea și pentru performanța lor, care se întâmplă odată în viață, să câștige Cupa Campionilor. Nu am vorbit cu noul ministru, am înțeles că și galeria și cei de acolo știu situația. Steaua este totuși un brand și trebuie să continue. Oamenii erau foarte puternici, serioși, au venit și au prezentat un proiect. Am fost la Liga Profesionistă, juriștii de acolo au făcut proiectul, o să-l trimit după alegeri și nu au mai dat niciun semn, niciun răspuns. Ei găsiseră forma legală ca să promoveze Steaua, cum era Clujul, cum e Craiova, cum sunt toate cluburile care sunt în prima ligă, găsiseră o formă legală. M-am dus cu Neapuiu, era domnul Tâlvăr și domnul Bachide. Am stat de vorbă o jumătate de oră și a rămas să trimită documentația conform legilor UEFA, FIFA și Federației. Proiectul era făcut de ligă, cred că domnul Ștefan era juristul de acolo. Am făcut toate materialele, le-am trimis, le-am prezentat și le-am lăsat odată. Au zis că încă n-am luat o decizie și după aceea n-a mai răspuns niciunul la telefon. Problema era la amândoi. Domnul Bachide
nu făcea de capul lui, totuși ministrul decidea. Să le transmiteți din partea mea asta tuturor suporterilor. Totul e la minister. Gigi Nețoiu la Spirit Stelist. Sursa AS47. AS47 la Spirit Stelist în ediția din 27 noiembrie. Ionuț Axinescu i-a avut invitați telefonic pe Andrei Cian, managerul secției de fotbal a clubului Steaua, și pe Gigi Nețoiu. Andrei Cian a reconfirmat ceea ce mulți intuiau deja: în cadrul clubului Steaua lipsesc oameni competenți în comunicare, capabili să reacționeze atunci când presa manipulează. Potrivit opiniei sale, faptul că nu sunt emise comunicate și nu există o reacție imediată este ok. La rândul său, Gigi Nețoiu a întărit o idee cunoscută de majoritatea suporterilor: responsabilitatea pentru blocajul în care se află Steaua de 8 ani revine celor de la MAPN. Un alt subiect discutat a fost dispariția stelei din grila televiziunilor, dar și încercările insistente ale unei părți a presei de a inventa subiecte despre echipa din Berceni. Puteți urmări întreaga emisiune pe canalul de YouTube Spirit Stelist cu Ionuț Axinescu, sursa AS47. Steaua liberă. Cum era de așteptat, presa din Saivan a intervenit imediat pentru a găsi scuze, pentru a muta atenția că așa se face, de asta sunt plătiți oamenii ăștia. Omul Maro a făcut un articol și, deși Steaua nu a jucat ieri, a simțit nevoia să bage Steaua București într-un articol despre FCSB și Universitatea Craiova și nu, omul nu a folosit numele Steaua ca să vorbească despre Stâna, umilită ieri de Steaua Roșie la propriu. A băgat clubul nostru într-un articol despre două meciuri care nu au nicio legătură, asta pentru că cei care tot urlă marca Steaua nu atrage, că subiectul Steaua nu e interesant, că nu vinde, atât e de neinteresant încât ăștia nu pot fără el. Și, bineînțeles, Maro a lansat aceleași atacuri: că armata, că NATO, că nu e normal ca statul să aibă o echipă de fotbal, asta deși acum mai puțin de 24 de ore echipa lui favorită a fost umilită în Europa League chiar de către un club deținut de stat. Steaua Roșie e finanțat și deținut de statul sârb. A zis-o chiar Novak Martinović, fost jucător la FCSB acum câteva zile. Omul nu doar că a zis că statul se implică activ la marile cluburi, dar chiar a folosit aceste cuvinte: statul încearcă să ofere tot astfel încât Steaua Roșie să fie bine, un jucător să aibă un salariu bun și să aibă toate condițiile de antrenament. E normal la noi, după 1945, al doilea război mondial, așa e, nu s-a schimbat nimic și când m-am născut eu, lucrurile sunt la fel. FCSB a fost umilită ieri de un club de stat, finanțat foarte puternic de stat, atât de puternic finanțat de stat încât își permite să ofere salarii de 2,5 milioane de euro pe an. Și acum poate înțelegeți de ce nu vrea Maro ca statul român să investească în fotbal. Sursa Steaua Liberă. Steaua-liberă.com, un club curat mai presus de toate. Steaua București, Ceahlăul, Piatra Neamț, 29/11/2025. După egalul de la Buzău cu Metalul, Steaua București se întoarce în Ghencea și se pregătește să primească
vizita echipei de pe locul 14 Ceahlăul Piatra Neamț. Meciul Steaua București-Ceahlăul Piatra Neamț e programat sâmbătă 29 noiembrie de la ora 11, va fi transmis pe Steaua TV. Chiar dacă a obținut doar 4 puncte în ultimele 3 partide, Steaua a reușit să se mențină pe podium, ocupă locul 3 și în acest moment fiind la 2 puncte distanță de locul 2 ocupat de ASEA Târgu Mureș și la 9 puncte distanță de locul 1 ocupat de Corvinul. Câteva păreri despre sezonul 2025-2026. Dacă nu se schimbă nimic, de acum înainte este destul de evident că cei de la Corvinul vor termina acest sezon pe primul loc. Meritat, au fost echipa cea mai bună, cea mai constantă, cu cele mai bune rezultate. Foarte probabil locul 2 va merge la cei de la ASEA Târgu Mureș, echipa care ocupă această poziție și acum ASEA a fost băgată cu forța de către FRF în Liga 2 în acest sezon. Anul trecut a jucat în Liga 4 și a ratat promovarea în Liga 3. Dar fotbalul e mai puțin important atunci când ai susținere politică. Astfel, echipa care anul trecut nu a reușit să promoveze în Liga 3 nu doar că a fost băgată direct în Liga 2, dar chiar a luptat la promovarea în Liga 1. Poate unii au fost impresionați de forța ofensivă a celor de la Târgu Mureș. Aceștia au marcat 33 de goluri în 14 etape, cu 7 goluri mai mult de a doua cea mai ofensivă echipă, Metalul Buzău, însă trebuie spus că e ușor să marchezi atunci când adversarii te lasă și dacă FRF i-a lăsat să sară peste Liga 3, de ce nu i-ar lăsa și adversarii? Mai rămân așadar 4 locuri în play-off. Pentru aceste 4 locuri se bat numai puțin de 10 echipe: Steaua, Sepsi, Metalul, Reșița, Oradea, Voluntari, Iași, Concordia, Chindia și Afumați. Diferența între Steaua, locul 3, și Afumați 12 este doar de 6 puncte. Ne putem aștepta așadar la un final de sezon regulat foarte interesant. În acest an mai avem însă doar 3 meciuri. Steaua va juca cu Ceahlăul Piatra Neamț, locul 14, FC Bacău, locul 13 și 1 Fotbal Club Gloria Bistrița, locul 19. Pentru a avea o pauză de iarnă liniștită, este obligată să câștige toate cele 3 partide. Steaua Ceahlăul Piatra Neamț este un club în creștere de formă, are 2 victorii și un egal în ultimele sale 3 partide, iar acest lucru ar trebui să îi facă pe steliști să fie foarte atenți. În acest sezon, Steaua a subestimat echipe mult mai slabe, precum Dumbrăvița, și a pierdut. Ceahlăul este însă fără dor și poate o echipă de bătut. Cu seriozitate și implicare, Steaua îi poate chiar bate la un scor foarte mare, și asta deoarece Ceahlăul nu se mândrește cu o apărare foarte bună, a încasat 23 de goluri în cele 14 etape de până acum, marcând de doar 15 ori. Din păcate, apărarea Stelei cam scârțâie și ea, dar măcar atacul a mers ceva mai bine. Anul acesta Steaua e a 3-a cea mai bună ofensivă echipă din Liga a 2 cu 25 de goluri marcate până acum. Foarte probabil Steaua va folosi cu Ceahlăul următorul 11: Steaua București, Trânculescu, Adăscăliței, Cimpoieșu, Lumbu, Adi Ilie Capitan, Răzdan, Pacionel, Nicolas Popescu, Doană, Lascu și Rubio. Sursa: steaua-liberă.com. Steaua Liberă. FC Stâna a făcut din nou România de rușine, a arătat din nou că nu există în Europa, nici chiar atunci când e ajutată de arbitru,
și arbitrul a ajutat oile la greu în acest meci. Le-a eliminat un om sârbilor în minutul 27 pentru un fault la mijlocul terenului în jumătatea oilor. La un fault se și poate vedea cum oaia cercetoare caută contactul, cum își aduce capul către mâna adversarului. Chiar și în inferioritate numerică, sârbii au umilit oile, au jucat fotbal, au făcut spectacol, au marcat de 2 ori, al doilea gol a fost anulat aiurea de arbitru, oile au simulat și au cerșit tot meciul, ca de obicei. Arnautovic și-a bătut pur și simplu joc de ele, a venit fără chef la meci, dar a umilit oile de fiecare dată când atingea balonul. FCSB, rușinea României. Sursa: Steaua Liberă. Steaua Liberă, ce echipă unită! Se vede că hora aia pe care nu tot bagă ziaricii pe gât nu e doar de ochii lumii și voi vă dați seama cine a ajuns să-i atenționeze pe ratații ăștia. Ha, ha, ha! Sursa: Steaua Liberă. Steaua Liberă, dar știți că oricine dintre voi se poate asocia cu Steaua, nu? Oricare dintre voi își poate face o firmă SRL sau PFA, după care să meargă la Steaua și să propună o asociere. Voi țineți 0,01% din noul club, iar Steaua restul și gata. Dacă nu contează cu cine se asociază Steaua, mai bine cu unul dintre voi decât cu Nențoiu. Nu de alta, dar Nențoiu are la activ 2 clonări nereușite la Craiova și Dinamo, plus aproape 2 ani de pușcărie, că măcar dacă făcea clonările alea cu succes, să poți zice, da frate, a clonat, dar a și luat 8 titluri, unul după altul. Deci, dacă nu contează, mai bine să tragă unul dintre voi. Oricare ar fi, tot ar fi mai de încredere decât Nețoiu. Dar Nețoiu a zis un lucru pe care ar trebui să-l băgați la cap, steliști. Am fost să vorbim despre Steaua cu domnul ministru și cu Bachide. Piții, Tudorel Stoica, Iordănescu sunt prietenii mei și eu văd cum suferă că Steaua joacă cu Dumbrăvița și cu nu știu cine, adică Corvinul a putut să joace în cupele europene, în Cupa UEFA și Steaua nu poate să promoveze. Dacă i-a dat UEFA voie să joace în România, de ce Steaua n-are voie să promoveze? Întrebați Armata, ei bugetează, ei hotărăsc, ei dețin brandul Steaua, dar e o rușine. Steaua, care e singura echipă care a câștigat Cupa Campionilor Europeni, nu o să mai câștige nimeni cupa în 10.000 de ani. Să nu-i dai voie să promoveze. Problema e la MAPN. Dacă UEFA a lăsat Corvinul în 2 cupe europene, de ce nu lasă PRF-ul Steaua în Liga 1? Problema e la MAPN, foarte bine zis, fiindcă MAPN refuză să ducă întrebarea de mai sus la TAS, iar mersul la TAS rămâne cea mai simplă, cea mai rapidă, cea mai puțin riscantă soluție pentru Steaua. Dar e soluția despre care nimeni nu vrea să vorbească, pentru că nici FRF nu vrea să vorbească despre ea. Doroftei, că nu pot eu să înțeleg deloc, este cum pot unii suporteri ai Stelei să plângă după un proiect făcut de Justin și Giano. Băi tată, voi ați ascultat ce a spus Negoiu? Ați trecut dincolo de ministerul nu vrea, serios, întreb, nu de alta, dar ăla spune că turcii trilionari s-au dus la Steaua cu un proiect scris
de finul lui Vali, agoniseală juristului Giano. Serios, sunteți bine la cap? Pentru o iluzorie promovată vreți să îi dați Steaua lui Negoiu? Vreți să vă asociați așa cum vă cântă finul lui agoniseală? Atât de jos ați ajuns? Sursa, Steaua Liberă, sursa Doroftei. Sport, minut cu minut, oare cât costă un bună seara, domnule Becali, odată cu modificările făcute de UEFA privind palmaresul european al Stelei, televiziunile care dețin drepturile de transmisie au găsit o nouă metodă de a călca în picioare imaginea celui mai titrat club din fotbalul românesc, refuzul de a televiza meciurile echipei Steaua. Această decizie nu mai surprinde pe nimeni, este doar încă un episod în lanțul de obediență al celor care de ani de zile servesc interesele infractorului din Pipera. Manipularea, dezinformarea și propaganda unor minciuni grosolane au devenit politică editorială pentru cei care încearcă cu orice preț să distorsioneze realitatea și să păcălească suporterii. Atitudinea acestor posturi de televiziune față de clubul Steaua nu lasă loc de interpretări, este o demonstrație clară de obediență și de interese obscure care le dictează direcția editorială. Din păcate, trăim într-o țară în care slugărnicia rar este dezinteresată. România este locul unde suficienții bani se cumpără orice poziții în instituțiile statului, influență politică, voturi, funcții publice, articole la comandă și reportaje aranjate. Într-un astfel de mediu, în România secolului 21, stat membru NATO și UE, cum am putea crede că un bună seara, domnule Becali, sau boicotarea transmisiilor meciurile Stelei sunt simple coincidențe sau acte gratuite? Slujitorii din presă profită din plin de tăcerea deplină a conducerii clubului Steaua, care este dirijată în mod clar de cei care apără interesele lui Becali de la nivelul Ministerului Apărării Naționale. Funcția de conducere la Steaua s-a transformat în timp într-o poziție ocupată de personaje care au tratat clubul ca pe o etapă către pensie, salarii mari, delegații de lux pe la Jocurile Olimpice și alte competiții, plus toate atențiile mărunte care vin la pachet. În tot acest timp, echipa de fotbal Steaua și imaginea clubului au fost lăsate să fie călcate în picioare, minimalizate și terfelite fără nicio reacție decentă sau apărarea reală din partea celor responsabili. Sursa: Sport, minut cu minut. Sport, minut cu minut. Miodrag Belodedici, mesaj tranșant pentru jurnaliștii sârbi. FCSB nu este Steaua. La finalul meciului disputat la Belgrad, Miodrag Belodedici a fost întâmpinat la ieșirea de pe stadion de mai mulți jurnaliști sârbi dorniți să obțină reacția fostului mare fundaș. Acesta a vorbit despre partida care a numit-o în mod constant folosind denumirea tradițională a gazdelor Crvena Zvezda. În momentul în care unul dintre reporteri a adresat o întrebare referitoare la FCSB folosind însă numele Steaua, Belodedici a ținut să corecteze imediat formularea. Ce pot să spun eu? Felicit Zvezda pentru modul în care a reușit să câștige meciul în inferioritate numerică. Oricum nu a fost Zvezda Steaua, ci Zvezda FCSB. Niciuna dintre echipe nu este de nivelul Champions League în acest moment. Ambele sunt acolo unde trebuie, a declarat fostul internațional român. Belodedici a subliniat că sârbii au
prestat un joc solid în ciuda eliminării, reușind să-și creeze numeroase ocazii. Zvezda a arătat bine, iar jucătorii valoroși și ei au știut să controleze momentele importante ale partidei. În final, el a revenit asupra subiectului identității cluburilor. FCSB nu este Steaua, Steaua adevărată, cea de altădată evoluează acum în Liga a doua din România. Sursa Sport, minut cu minut. Sport, minut cu minut. Ministrul Apărării Ionuț Moșteanu și-a anunțat astăzi demisia în contextul acuzațiilor apărute în presă privind falsificarea CV-ului pentru obținerea unor funcții publice, controversele iscate în jurul informațiilor din CV-ul său au amplificat presiunea publică asupra ministrului, ceea ce a adus în final la plecarea sa din fruntea Ministerului Apărării. Demisia deschide acum problema desemnării unui nou titular al portofoliului într-un moment delicat pentru scena politică. Scandalul a pornit după ce Libertatea a publicat o investigație în care arată că într-un CV mai vechi disponibil pe site-ul Tarom, Ionuț Moșteanu figura ca absolvent al Universității Anten Aeum din București, conectată de jurnaliști. Instituția de învățământ a declarat că Moșteanu nu s-a aflat niciodată înregistrat ca student. Ulterior, ministrul a reacționat pe Facebook publicând diploma de licență emisă de Universitatea Bioterra, Facultatea de Inginerie și Management. Rușine, Ionuț Moșteanu, demisia ta a fost probabil singura decizie corectă în acest scandal. Dacă ai rămas în funcție, ai fi devenit vulnerabil și ușor de manipulat politic, inclusiv de PSD. Falsificarea unui CV sau obținerea nelegală a unei diplome reprezintă practici inacceptabile, indiferent de context. Dacă s-a procedat în acest fel, acest lucru indică faptul că am avut de-a face cu o persoană care a urmărit să obțină avantaje prin mijloace neconforme. În astfel de situații, scuzele sau regretele își pierd credibilitatea. Nu există dubii că slujitorii infractorului din Pipera vor profita de această demisie și vor ataca din nou imaginea clubului Steaua. Prin articole de șoc și groază, clubul Steaua este în derivă și alte articole de manipulare. Sursa Sport, minut cu minut. Sport, minut cu minut. Avancronica Steaua București, CSM, Ceahlăul Piatra Neamț. După remiza obținută în deplasarea de la Buzău cu Metalul, Steaua București revine pe teren propriu în Ghencea, unde urmează să întâlnească CSM Ceahlăul Piatra Neamț. Confruntarea va avea loc sâmbătă 29 noiembrie de la ora 11 și va putea fi urmărită pe Steaua TV. Deși în precedentele 3 runde a strâns doar 4 puncte, roșii-albaștrii rămân în continuare în clasament pe un loc de play-off. Steaua ocupă în prezent locul 3 la doar 2 puncte în spatele celor de la a doua clasate ASEA Târgu Mureș și la 9 puncte de liderul Corvinu. Steaua rămâne una dintre favoritele la ocuparea unui loc de play-off în liga actuală din acest sezon. Până la finalul sezonului regulat, echipa are de disputat încă 7 partide, 4 pe teren propriu și 3 în deplasare, programul fiind unul echilibrat. Pe teren propriu, Steaua va întâlni Ceahlăul Piatra Neamț, apoi pe 1 Fotbal Club Gloria Bistrița, meci programat pe 13 decembrie. În 2026 urmează confruntarea cu FC Old Slatina, programată pe 28 februarie, iar în ultima etapă a sezonului regulat, roșii-albaștrii vor primi vizita formației Politehnica Iași într-un duel ce va avea loc pe 14 martie 2026.
În deplasare, Steaua va evolua pe terenul lui FC Bacău pe 6 decembrie, va juca împotriva celor de la FC Voluntari pe 21 februarie 2026, iar ultimul meci extern este programat cu CS Afumați pe 7 aprilie. Având un program accesibil, Steaua are șanse reale să-și consolideze poziția în clasament și să obțină calificarea în play-off, cu obiectiv esențial pentru parcursul echipei în acest sezon. Echipa probabilă cu care Daniel Oprița va aborda această partidă este următoarea: Adi Frânculescu, Adă Scăliței, Cimpoeșu, Lumbu, Adi Ilie, Răzdan Ștefan, Pacionel, Nicolas Popescu, Doană, Lascu, Rubio. Forța Steaua, sursa Sport, minut cu minut.